Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre o altă Diaxa pe nume Diaxa Powered by Gigabyte. Și bineînțeles este Powered by Gigabyte pentru că placa de bază și placa video este de la Gigabyte. Față de modelul prezentat anterior, nu este Ultimate, este doar Diaxa Powered by Gigabyte. Dar este o reinventare sau o reimaginare a unui sistem cu un Ryzen 2600X și cu o placă video ce are chipset Nvidia 1660 Ti. Sunt câteva modificări și am observat o evoluție, cel puțin pe partea estetică a acestor sisteme. Vom vorbi puțin despre carcasă spre finalul videoclipului și am să vă spun de ce îmi place mie așa mult această carcasă. Nu-ți imagina că este ultima rachetă de carcasă. Are acel ceva diferit care face ca acest sistem mid-range, să-i spunem, pentru că se găsește undeva la 3000-3500 de lei, și bineînțeles piesele pot varia în funcție de stoc, dar configurațiile sunt aceleași. Și tot repet acest lucru pentru că am tot văzut diverse chestii prin comentarii că e o componentă de la un producător sau o componentă de la alt producător. Practic, sistemele astea nu sunt făcute să aibă un anumit set de componente, ci să aibă un anumit set de performanțe. Și atunci performanțele acelea sunt atinse în funcție de stocul și piesele disponibile. Trecând peste acest lucru, hai să vedem ce mai găsim în carcasă și evident să facem teste sintetice, să ne jucăm puțin și am așa o vagă presimțire că pe Full HD se va descurca destul de bine, pentru că am mai avut la teste 1660 Ti, însă cred că au mai apărut câteva versiuni de driver și evident cei de la Nvidia cu siguranță au optimizat anumite setări și anumite aspecte ale acelor drivere. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Pe lângă aceste componente avem și o placă de bază cu chipset B450M de la Gigabyte, model DS3H. Procesorul este răcit stock, iar soluția video este cea menționată mai devreme. Iar pe partea de RAM avem un singur stick HyperX de 8 GB. Stocarea se face pe un HDD Seagate Barracuda de 1 TB și un SSD MTEC de 240 de GB. Componentele sunt alimentate de o sursă de 550 de W și asamblate într-o carcasă Cooler Master Box MB500. Hai să mergem mai departe către teste sintetice, unde în Cinebench am scos 2912 puncte pe multicore și 418 puncte pe single core. În TimeSpy s-a descurcat destul de bine pentru această placă grafică, 6199 de puncte scorul general cu 6351 scorul pentru placa grafică. Și în final avem și Firestrike cu 13750 de puncte și 15913 puncte scorul pentru placa grafică. Dacă stai să te gândești și compari, diferența nu e foarte mare. Deși am spus mai devreme că driverele acelea sunt ceva mai bine optimizate, scorurile sintetice nu întotdeauna îți vor da performanța brută a unui scenariu real, să zicem așa, adică atunci când faci gaming sau pui un videoclip la exportat. Așadar, hai să vedem cum se descurcă și în jocuri. Am pornit GTA 5, aici am tabul cu setările grafice. Majoritatea setărilor sunt date pe high la o rezoluție Full HD și bineînțeles 144 de Hz pentru că avem monitor la 144 de Hz, dar asta nu are influența foarte mult performanța acestui sistem. Population Density, Variety și Distance Scaling, toate sunt date la maximum, High și atât, iar la Advanced Graphics sunt date pe Off. Am ieșit afară din casă, am furat o mașină roșie, am și bușit-o și toate acestea între 80 și 90 de cadre pe secundă. Experiența de gameplay este foarte fluidă și îmi place foarte mult. Bine, de fapt, acum dacă stau să mă gândesc, mereu spun că îmi place foarte mult. Iar motivul pentru care spun acest lucru este că în momentul în care treci de 40 de cadre pe secundă, în medie, experiența de gameplay este plăcută. Nu contează dacă ai detaliile date pe minimum sau detaliile date pe high, nu o să te deranjeze chiar atât de mult. Practic, detaliile acelea mari sunt pentru acel efect eye candy. Dar dacă jocurile rulează cu peste 40 de cadre pe secundă la rezoluție Full HD, practic ai o experiență bună de gameplay. Totuși GTA 5 este un joc destul de vechi, dar are nevoie de destul de multe resurse și practic sistemul acesta nici măcar nu simte jocul.
chiar nu-l simte, adică 52 de grade placa grafică cu 55 procesorul și văd că sunt stabile aceste valori. Mai departe ne jucăm Shadow of the Tomb Raider, un joc sau mă rog, o serie de jocuri pe care eu mereu am îndrăgit-o, dar nu am avut mereu ocazia să o joc sau să o testez și așa mai departe. Motivul pentru care îl testez este următorul. Este un joc single player și de obicei jocurile single player merită jucate la un nivel de detaliu maximum, știi, ca să ai acel eye candy. Chiar dacă poți să-l joci și HD cu toate detaliile date pe minimum, măcar acolo un Full HD cu detaliile date pe maximum ca să te poți bucura. Acest joc are texture quality dat la maximum, restul setărilor sunt date pe normal. În cazul acesta, sistemul se descurcă foarte bine, după cum puteți observa aici în stânga sus. Numerele sunt ceva mai diferite față de GTA 5, temperatura plăcii grafice este mai mare, între 60 și 70 de grade, iar procesorul stă undeva la 57 de grade. Avem între 80 și 100 de cadre pe secundă, o diferență destul de mare în funcție de scenă, în funcție de hartă, în funcție de exemplu acum este un cutscene și se descurcă chiar foarte bine. Mai departe mergem către Apex Legends, un joc Battle Royale, după cum știți cu toții, Titan puși pe aici pe hartă. Dar sistemul se descurcă foarte bine, 66 de grade cu 61 de grade în procesor. După cum puteți observa, placa grafică din nou este folosită într-o proporție foarte mare, de 93%, iar procesorul are ceva mai mult de muncă față de GTA 5. Jocul se mișcă foarte bine, avem între 100 și 120, la un moment dat am văzut chiar și 130 de cadre pe secundă. Detaliile sunt date pe high și nu avem sacadări, nu avem absolut nicio problemă cu acest joc. Detaliile sunt foarte bine randate și îmi place, ai o experiență chiar foarte bună. Și uite-te un pic, gândește-te un pic. 1660 Ti este o placă destul de ieftină în comparație cu RTX-urile. Bun, hai să mergem mai departe către PUBG. Hai să ne catapultăm din acest avion. Acum cât timp suntem în aer, temperaturile sunt foarte bune, 63 cu 60 în procesor. Placa grafică nu este atât de utilizată ca în jocul anterior, avem 77, era la un moment dat când m-am uitat, între 60 și 70%, dar să vedem cum se descurcă după ce aterizăm. Avem peste 100 de cadre pe secundă și setările jocului sunt evident totul pe high la o rezoluție Full HD. Brusc, chestii sălbatice, dă-le încoace. Dă-le încoace. Uite, avem și armă. Cred că este prima oară când găsesc în acest joc și armă, și scope, și pistol, și painkillers. Păcat că nu știu ce să fac cu ele. În ceea ce privește gameplay-ul în PUBG, este excepțional din punctul meu de vedere în acest segment de preț pentru acest sistem. Totul pe high, am peste 100 de cadre pe secundă. Am observat acum cu coada ochiului cât timp mă uitam la cameră, a scăzut undeva spre 90 dacă am văzut bine. Anthem, un joc din nou foarte greu pentru sistemele de tip desktop, dar și pentru laptopuri în general. Acesta rulează pe low, a trebuit să-l dau pe low și după cum puteți observa, detaliile există, dar nu sunt atât de bine definite ca atunci când rulezi pe mediu. Am încercat să rulez acest joc, dar nu avea frame drop-uri foarte mari. În momentul acesta temperaturile sunt bune, 58 cu 65 în procesor, iar placa grafică este folosită undeva la 45%. După cum puteți observa, avem sacadări, iar frame drop până la 2-3 cadre pe secundă. Sincer să fiu, experiența de gameplay din acest joc nu mi se pare la fel de interesantă ca în celelalte jocuri, din simplul motiv că avem aceste frizuri și dropuri și sacadări. Și în final ne jucăm și BF5, unde din nou acest joc stresează destul de mult sistemul, însă nu foarte rău. După cum puteți observa, temperaturile sunt mai mult decât decente, iar load-ul este preluat de către
procesor de data aceasta mai mult decât placa grafică, 60%, 70% placa grafică, iar procesorul este acum la 80%. Bine, variază foarte mult în funcție de zonă și după cum puteți observa sunt foarte multe texturi în acest joc care au nevoie a fi randate. În orice caz, se descurcă foarte bine acest sistem, mai puțin în Anthem, dar acesta nu mi se pare neapărat un deal breaker, doar pentru că nu e în stare să ruleze un joc. Cu toate acestea, chiar și Anthem-ul nu este chiar atât de rău să zici, băi, gata, nu se poate juca. Trebuie să ai puțină răbdare. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip și v-am promis că aș vrea să vorbesc puțin despre această Diaxa sau, mă rog, alte Diaxe în comparație cu astea mai moderne. Cumva, pentru că sunt puse într-o carcasă modernă. Au acel element estetic în plus. Chiar dacă foarte multă lume nu se uită neapărat la carcasă sau la cât de bine arată carcasa, ei bine, ultimele două sisteme pe care eu le-am testat am observat că au niște carcase ceva mai bune, ca să spun așa, nu neapărat din punct de vedere al construcției, nu neapărat din punct de vedere al funcționalității, ci pur și simplu din punct de vedere estetic. Diaxele trecute aveau carcase entry level, ori Segote, ori alte firme de genul acesta. În schimb, acestea de la Cooler Master, chiar dacă sunt în spectrul mai jos al prețului, deci nu sunt niște carcase super premium, super scumpe și așa mai departe, au acel element estetic. Și cumva atunci când pui sistemul pe birou, sub birou sau oriunde îl ții tu, cumva arată ceva mai bine și apreciez foarte mult acest lucru, pentru că pe această carcasă avem și sticlă, avem și aluminiu, metal în partea din față unde este grila și se vede așa frumos ventilatorul din spate. Plus, după cum am menționat mai devreme, vin cu 3 ventilatoare stock. Așadar, ai și un airflow deja gata făcut. Trebuie doar să te mai chinui tu puțin să-ți îndești piesele acolo. Asta dacă ți-l faci singur. Și un ultim comentariu pe care aș vrea să-l aduc este ca pe viitor, dacă ai nevoie sau dacă te coafează, să mai pui o plăcuță RAM să faci dual channel, pentru că vei simți o diferență destul de considerabilă, mai ales în gaming sau mai ales atunci când faci lucruri intensive care au nevoie de foarte mult RAM. Cam atât ar fi de spus despre acest sistem. Personal îmi place și pentru 3500 de lei consider că este un sistem destul de bun și pentru gaming și pentru productivitate. În schimb, după cum ați putut observa și în momentele anterioare, nu vei avea neapărat în jocurile moderne o experiență cât se poate de fluidă. După cum ați văzut, în Anthem nu s-a descurcat atât de bine, chiar și pe low, și cumva experiența aia sacadată m-a enervat inclusiv pe mine. Chiar dacă spun că, câteodată mai merge, hai, s-a blocat aici, se mai blochează peste 5 minute, dar acele frizuri și acele sacadări repetitive cumva te enervează și îți vine să-l arunci pe geam. Nu face chestia asta. Cam asta ar fi de spus. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și nu uitați să vă dați cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos.